Salutare prieteni, astăzi este primul clip parcurs din cariera mea de YouTuber. O să intru pe primul meu parcurs. Așa, eu am luat oricum, dacă toți sunt aici, o să vă arăt. Primul punct avem labirintul, a doua punct avem zgâria norul cu scări și al treilea căsuța cu întrebări. O să începem de aici. Așa. Odată am mai intrat în labirint ca să văd care cum înainte să fac clipul. O să o iau prin stânga, dacă tot. Nu, n-am reținut foarte bine astea. O să le inspectez pe ăsta dând... Da, nu e. Nici aici nu știu, nu sunt sigur. Am două, eu să iau prin față. Și perfect, chiar aici am ajuns. Se pare că aici avem o parolă Dari. Așa, cred că... Adică, cred că chiar știu. Este deja scrisă, se pare. Deci, voi trece mai departe. Acum am trecut de primul punct labirint și suntem la zgâria. Da. Gata. Am urcat aici. Bine, fiind prima rampă, am făcut doar o piscină. Am deja încă una pregătită și o să fie mult mai tare. Așa, căsuța cu întrebări. Se pare că avem două întrebări greșite și una corectă. O să o luăm direct de la dreapta. 30 împărțit la 5. Dă 6, nu 5. 40 plus 40 de 80, nu 79. Deci 45, 20. Asta e cea corectă. Și da, am câștigat. Ăsta a fost primul meu clip. N-a durat foarte mult, dar mai am încă două pregătite, cum poate v-am mai zis. Și o să le fac și pe acelea, o să le postez și pe acelea imediat. Mulțumesc mult și să mai intrați pe canal.